ça n'a pas bien me répondu. Je dis ça, je vais mettre bien. Problema care, Dalian? 10? Da, 10 și 11. 10. 10 de la pagina 193, vă rog. 10. 193. 193. Bălăucă, da? Bălăucă, cu pagina interzitivă. Se migrează în figura 75 și văd două figuri aici, o să vă dau. Da. O A și o B, respectiv o D și o C, sunt semidrepte opuse. Adică duc așa. Așa, da. Iată, am dus două. Acolo e O, da? B-ul e acolo, domn profesor. Aici? Nu? Uitați. Acolo. Aici. Nu, mai sus, mai sus. Aici. Acolo e B-ul. A-ul opus. A-ul. D-ul sus. D-ul aici. Da. Ce-ul aici. Și ce-ul acolo. Nu mai fie la timp, dar nu contează. Și O, așa, bun. O, A, O, B, O, C și O, D sunt semidrepte opuse. O, A, O, B, O, C și O, D, opuse. Iar O, E este bisectoarea undului A, O, C. A lui... A, O, C. Bisectoarea. Ce îmi face bisectoarea? Împarte unghiul în două jumătăți. În două unghiuri congruente. Iată. Asta e bisectoarea unghiului AOC. Și dacă aș prelungi eu, ar fi și pentru BOD. E adevărat? De ce zici, domn profesor, dacă ar prelungi? Dar, atenție. De ce zici, domn profesor, dacă ar prelungi eu, ar fi și pentru BOD? Cum este unghiul AOC față de unghiul BOD? Sunt adiacente. Opuse la vârf. Ăsta și cu ăsta sunt opuse la vârf. Nu sunt adiacente. Și astea opuse la vârf, sunt și congruente. Noi așa am zis, nu? Și fiindcă sunt congruente și dacă nu-ți bisectoarea ăsteia, am și dincolo bisectoare. Corect. Așa, este bisectoarea unghiului AOC. Știind că măsura lui AOD, unghiului AOD, AOD. De 4 ori măsura unghiului AOE. 4 ori măsura unghiului AOE. Aflați măsura unghiului BOE. Atunci măsura lui BOE. Egală cu. Deci AOD. De 4 ori AOE. Ca în desenul meu nu e adevărat. Nu, că trebuie așa invers. Am înțeles. Da. Să ne închipăm că ar fi așa. Deci ăsta de aici... E de 4 ori cât AOE. De 4 ori cât ăsta. OE, domn profesor, puneți OE. A, bisectoare. O. E. Mira, să schimb de aici. AOD. Egal de 4 ori. A, O, E. Aici, da? Da. Așa. Și puneți sunt colți. Ce? Ceva aici, da? E figură e altfel, da? Mă duc acum. Practic, rațional. AOD. Tot unghiul ăsta. Este de 4 ori. Da, atunci OE este bisectoarea unghiului, domnul profesor. Domnul profesor. OE este bisectoarea unghiului AOC. Trebuie să schimbați figura dacă schimbați așa. AOC. Domnul profesor, nu vreți... Haideți să faceți figura ta în carte. Că nu mai e bisectoarea bine din acum. Ochelarii, haideți să o facem, dacă vreți. Atunci, AOD, AOD, ăsta de aici tot, e de 4 ori cât AOE, cât AOE, cât ăsta. Asta știm. Și mai știm că alea sunt opuse la vârf, că sunt opuse la vârf, da? Văd că AOE intră în unghiul AOC. Corect. Ce părere aveți de AOC și cu DOA? Sau AOD? AOD și cu AOC. Ce fel de unghiul sunt astea? AOD și AOC sunt adiacente. Adiacente, sunt vecine. Au pe OA, da? Dar sunt adiacente și încă ceva de spus. Suplimentare. Suplimentare. Împreună fac o
Israelim. Deci hai să spunem eu repede demonstrația. Zicem unghiurile și spun ce se întâmplă. Măsura unghiului A O C plus măsura unghiului care? A O D egal 180 de grade. Dar din ce motiv? Pentru că A liniuță O liniuță B D O C D O C da. D O C e cam de orice, colinearitate. Da, și spunem că și BOD plus, plus DO. Și mai avem, că măsura BOP lui AOD, dată de autor, asta vreți, nu vă profesor? Da. Lui AOD e dat de 4 ori măsura lui AOE. Dar AOE cât te reprezintă din AOC? Jumătate. Din AOC e jumătate. Jumătate. Deci egal de mai departe, de 4 ori, măsura lui AOC pe 2. Măsura lui AOC pe 2. Simplificăm un pic acolo. Deci încă o dată, AOE ăsta nu e jumătate. AOE e jumătate din AOC? Sigur că da. Și acum 4 cu 2 simplifică și la cei 2. Egal, da, de continuăm, egal cu? Egal cu 2 ori, din 2 ori măsura, măsurat AOC, lui AOC. AOC. Ce fac acum cu măsura lui AOC? Unde eu pot înlocui pe măsura lui AOC? În brațe de sus, zic eu. Da. Aici. Îmi voi spune de 2 ori măsura lui AOC. Ce? Și atunci zic. De 2 ori. Deci măsura lui AOC plus, iată, mă duc aici și în loc de AOD pun pe cine? De două ori măsura la AOC. De ce ești nemulțumit? Nu, nu înțeles. Hai să vedem că dar asta că se fac 180 grade de clar. Bun. Și că AOD e de 4 ori, AOE e dată de autor. Da. Dar în loc de AOE, AOE ăsta, eu pot să spun că e jumătate din tot. Uh-huh. Deci în loc de AOE pot să spun că este AOC de 2. Da. Și 4 cu 2 se simplifică. Da. Și face de 2 ori măsura lui AOC. Da. Și acum, în loc de AOD în relația de sus, pun 2 de 2 ori măsura lui AOC. Și avem ceva numai măsura lui AOC. Și aflăm măsura lui AOC. Înțeleg? Da. Și avem măsura lui AOC plus de 2 ori măsura lui AOC. Plus de 2 ori măsura lui AOC. E ca 180 de grade. E ca 180 de grade. Adică, în total, cât de? 3 AOC. De 3 ori măsura lui, așa trebuie să zice. De 3 ori măsura lui AOC. Și acum, egal cu 180 de grade. Așa. Și voi împărți pe... Împărți pe 3 și măsura lui AOC. Și măsura lui AOC. Cât e? 180 grade împărțit la 3, cât de? 60 de grade. Deci am aflat unghiul. Dar nouă nu ne cere AOC. Nu ne cere... BOE. BOE ne cere. Păi știm că AOC e la fel ca... AOC, puneți pe figură, domnule. Da. AOC e 60 de grade. AOC. Ăsta, da. Tot e 60 de grade. Știm că, din câte am aflat, știm că DOC este 180 de grade. În cea de oaie. Și scădem AOC, adică 60 de grade, ceea ce înseamnă că DOA este 120 de grade. 120 de grade este asta. Și cine mai este 120 de grade? BOC. BOC, corect. Și ăsta e tot 120 de grade. Da. Dar ce o e? Cât e Daria? Ce o e? O e, o să fie 30 de grade. 30, corect. Da, și acum... Și atunci B o e? B o e o să fie egal cu 120 plus 30. Corect. Așa, deci măsura lui B o e este 120 de grade plus 60 de grade. Nu, plus 30. Plus 30, da, plus 30 de grade. Și face 150 de grade și termină problema. Aici, dacă ai înțeles, Daria, ca să șterg. Aici, unde este cazul de profesor, da? Deci, treci la ce știi? Că sunt adiacente, suplimentare, scriem asta. Și folosim repede. Foarte. Mai repede.